Domnul profesor, dar erați, aveați și pe unde ați fost? Indiferent că a fost vorba de Iași, de Ceahlău, de Rapid, într-o perioadă, la cel mai înalt nivel dintre toți ce enumerați, George Copos. Da, categoric. Financiar cel mai serios. George avea o meteahnă. Adică îi se punea lui pata, nu vrea să plătească chiria lui Bozovici. Da. Nu vrea să o plătească. Câteva sute, adică mai nimic. Ăla a plecat în Serbia, a trimis telefon, a trimis avion privat, a plătit vreo 15.000 de euro ca să-l aducă și cam în cupe europene. Băi, George, ca să nu-i plătească chiria, 300, nu? Da. Așa a făcut cu Bozovici? Da, așa a făcut, că nu muream, râdeam cu el, zic, bă, dar tu ești sănătos. Păi, cute, bă, pentru asta. Nu, bă, că eu nu-i plătesc, că era în casa cuiva și el zice ce, bă, ăla mă jmecherește cu banii. Mereu avea obsesia că cineva îl păcălește. Mereu. Domn profesor, dar ați lucrat cu domnul Copos. Da. Că de Rapid ne interesează cel mai mult. Pentru mine el a făcut Rapidul nou. Uh-huh. Pentru că el a făcut Pro-Rapidul. Da. Când a venit Nea Mircea în 97. Da, dânsul a făcut. Deci, domnule, la cerința domnului Lucescu. Categorii, Nea Mircea a coordonat. Da. Pentru că Nea Mircea a spus, George, eu nu pot să vin la o echipă. De ce nu s-a dus acolo la Rapid? Păi, asta că a avut. Eu am fost la discuția dânsului, domnul Lucescu cu domnul Șucu. Fiind prieten cu domnul Șucu, am fost la discuție. Am fost la Pro-Rapid, l-am vizitat. Am vizitat Pro-Rapid împreună, toți trei. Și a zis, nu, domne, au fost la minister și când a spus că nu îi se dă și a zis, domne, eu vreau. Și îmi aduc aminte când am intrat acolo, a și spus, părere de rău, eu am pus piatra de temelie aici, am vine să plâng. Corect. Și am mai spus un lucru care pentru mine a fost foarte important. Ca să ai performanță la o echipă de club, nevoie de intimitate. Corect. Pentru că venea de la Apiamu Centile și Milanello. Mm-hmm. Eu am fost acolo. Da. Deci am jucat cu Milan când era Ancelotti antrenor. Mm-hmm. Noi eram antrenor cu Iordănescu la Itihad. Și am făcut cantonamentul de pregătire în Italia și am jucat un meci cu Ancelotti la Milanello. Uh-huh. N-am luat decât 7. Era caca, voia mare. Așa, bine, a fost o lecție de fotbal. Clar. Da, am jucat la Milanello. Corect. Nu se poate mândri orice echipă. Iordănescu foarte bun prieten cu Ancelotti. Uh-huh. Foarte bun prieten și respectat. Păi a fost și Edi, dacă nu mă înșel. A fost în training session la el. Da. Categoric. Adică, domne, vedeți dumneavoastră, eu îi mulțumesc lui Dumnezeu că am fost contemporan și am putut să mă bucur de oameni atât de mari. Da, corect. Iar șansa mea în fotbal ca să progresez a fost Mircea Lucescu. Frumos. Domn profesor, mai vreau să vă întreb ceva. Un lucru. Domnul Copos. Da. Era miere multă pe vremea aia la Rapid. Și era. Borcanul nu avea capac. Dar el de ce m-a adus lângă el? Nu, dar de ce n-ați băgat mâna la miere? Pentru că el mă știa, asta a fost șansa vieții mele. Șansa vieții mele? Aveam 300 de dolari ca director general. Păi 300 spun, de dolari. Nu, la Rapid aveați 300 de dolari? Atâta era salariul meu la Rapid. Glumiți acum. Bă, dacă spun serios. Cum să ai 300 de dolari? 300, erau 300 de dolari la început în 94. Atât avea salariul? Atât aveam salariul. Păi aveați pe mână milioane. Aveam pe mână milioane. Aveam un buget de 6-7. Niciodată. Și am fost tentat de nu știu câte ori. Ați fost tentat, domn profesor? Nu, de alții. A, de alții? Bineînțeles. Ce, băi, Grigore, ia-mă și tu 10. Dar în primul rând îți dau un exemplu. Da. Nu dau numele. Nu, am fost fără să semnăm, nume, că noi nu suntem pe scandal aici. Noi suntem prieteni. Am plecat în Germania să semnăm un contract cu Telecom. Da. Și normal că acolo m-am dus cu niște băieți care știau mai bine decât mine legislația internațională. Nu pleca mai ureaș. Da. Acolo, și dacă la nivelul ăla. Și la nivelul ăla era milioane. Da. Și jucam în cupe europene. Și îmi spune ăla, uite, ai și tu 2000 de dolari. Uh-huh. Zice, deci dumneavoastră aveați 300 de dolari, aveați salariu pe 7 luni. Deci, da, zice, ai și tu 2000 de dolari, pentru așa, ce? Pentru cheltuiele, așa, să mai lucrăm, cadou, să lucrăm amândoi, să fii și tu. Zic, mă, uite care e situația. Dacă aș fi sigur că nu-i spui celui care ți-a dat, că mi-ai dat banii ăștia și nu mai ține de nas toată viața, da, i-aș lua. I-aș lua. Da. Dar eu nu pun mâna pentru că știu că orice chestie în care mă simt, mă ia unul de nas și mă plimbă, sunt valetul lui. Uh-huh. Și ca atare, te rog foarte mult, nu te supăra, facem orice, dar fără găinării. Uh-huh.
Eu nu fac găinări. Da, da, era jumătate de an de muncă, domnule. Da, domnule, da... Dar și bănuiesc că asta e așa, un chilipir. Că ați avut și de 10.000, mă gândesc. Vă dau un exemplu, la transferul lui Săpunaru, la 6 milioane, la Porto. La Porto, da. 6 milioane. Da. A venit cineva și mi-a zis, hai pe ce dracu, îi băgăm banii toți lui Copos. Și a zis, băi, cine vrea să facă, eu nu fac. Adică vă luați câteva sute de mii. Bă, nu știu, dar nici n-am deschis și am spus, mă știa. Da. Am foarte mulți care, dintre agenții de jucători, așa, care zice, Gregory, un fricos, nu poți să faci nicio șmecherie cu el. Da, mă, eu la bere, voi la pârnaie. Adică, faceți voi șmecherii. Da, da, da. Pentru că eu asta zic, adică, domne, cine se dă șmecher, să-și răspundă. Eu vă ascult cu mare atenție. Pentru că în momentul în care nu ești liniștit, da, sănătatea și gândurile și toate frământările tale te distrug. Domnul profesor, dar cât de liniștit poți să fii, și o să reveni și la fotbalul actual, când îți chiorță emațele de foame? Păi atunci bagă la fondul de rezervă în fiecare lună câte ceva. Aha. Deci în fiecare lună, da, de când am ieșit pe salariu, da, tatăl... aveați 300 salariu, din ce puneați deoparte? Dom'le, da, din ăia 300... Păi ce mâncați, ce plăteați facturi, ce și mai puneați și deoparte? Mâncam la cantina, la ProRapid? La Prins sau la Fece, că eu am prins perioada cu Giuleștu. Da, la bufetul ăla jos, acolo, în Gan, acolo mă întâlneam cu galeria. Aha. Cu mincea de două ori am câștigat. Cum din 300 ăia vă ajungea să puneți deoparte? Mă ajungea măcar 50, măcar un milion puneam deoparte din aia. Pentru că întotdeauna am zis să am ceva pentru surpriză și zile grele. Uh-huh. Și întotdeauna am pus în bancă puțin. Da. Și după aceea i-am spus lui Copos când am plecat, pentru că eu l-am bătut pe Bahmuțean cu, cum îi zice, cu la divorțuri de Rapid. Da. Așa. Adriana Bahmuțean cu Brigoană. Cu Brigoană. Da. Am plecat de 5 ori de la Rapid, Copos de 5 ori m-a adus înapoi. Uh-huh. Pentru că am plecat prima dată în 2000 cu Iordănescu la Hilal. Da. Și într-adevăr recunosc că acolo am avut și eu alt salariu. Ați putut să puneți mai mult deoparte. Corect. Da. A doua lucru, am plecat cu Iordănescu prin 2002 la Etihad. Dar în 2002, domn profesor, vă rog, în ce 2003, scuze, nu știu că... În 2002, când era domnul Iordănescu la echipa națională. N-am vrut să mai mă întorc. Dar toată lumea a spus că nu va vrut Mircea Sandu. Nu. Nu știu ce a fost, eu n-am vrut eu să mă întorc. Nu știu, poate n-o fi vrut Mircea Sandu, pentru că într-adevăr m-a sunat și am spus așa lui Puiu. Puiu, eu am făcut o greșeală cu Costică Ștefănescu, că m-am întors acasă, da, vorbind limba și văzând că pot să mă adaptez, da, și să antrenez, să câștig un ban în lumea arabă, da, am zis, Puiule, nu te supăra, eu nu mă întorc acum cu 20-30 de mii, 2000 sau 3000, da, de lei la echipa națională. Eu rămân antrenor. Am rămas, după aceea, după Etihad, am rămas antrenor principal. Da. Și am antrenat în trei echipe în Saudia. Deci am antrenat Shabab în Dubai, Banias, am antrenat în Oman două echipe, care mi-au oferit o bătrânețe... Confortul financiar. Confortul financiar, repet, cu frâne. Da, cu frâne. Cu frâne. Fără frâne, nu. Că dacă încep și mai ales că am avut noroc de un partener de viață tot la fel echilibrat, nu ne-a lipsit nimic, dar am fost noi cu Armani, cu Gucci, chipzuiți. Domnule, decenți, da, curați, asortați, dar decenți. Uh-huh. Și adică fără să... Pentru că în momentul... Bă, trăiesc în București de 40 de ani. Da. N-am fost niciodată la Bambu și la Night Club. Se ducea boia cu Bozovici, se duceau și a doua zi erau foarte mirați. Cum, de ce îi chemam la mine? Da. Ia veniți încoace. Uite ce ați băut. 4 stiche de whisky, 2 stiche de aia, 3. Serios? Știați? Aflați astea? Păi dădeam $100 la barman și ăla îmi dădea a doua zi pe fax, îmi dădea nota de plată. Dar astea le deconta domnul Copos? Păi nu! Cheltuielile astea care le făceați, mai dădeați o șpagă la un ospătar, la asta să luați informații? Dom'le, ultima perioadă am avut și eu, recunosc, ultima perioadă la Rapid, când am fost la... Aia am avut un salariu mai bun. Uh-huh. Dar eu spun cu ce am început. $300 Cu $300. Și după aceea când am văzut că George îți dă șansa... George e un tip foarte inteligent. El, uh-huh, pentru
el construiește capitalismul, pentru tine socialismul. Să nu ai, să fii totdeauna dator. Așa, pe principiul ăsta merge. Categorii, dar eu îi port un respect deosebit. Mi-am făcut o firmă extraordinară, am reușit să scap de toate și mai ales m-am vindecat de cel mai greu sindrom în fotbal, și anume să înțeleg să lucrez cu oameni cu mari probleme sociale. Acolo, galeria Rapidului a fost o galerie cu, și este și acum, cu mari probleme sociale. Dacă nu știi să te comporți cu ei și dacă îi pui deoparte, uite ce i s-a întâmplat lui Nico. Dacă izolezi, spuneți, dacă nu? Izolezi, dacă nu te apropii. Da. Trebuie să te duci să-i asculți. Dar să nu faci ca ei. Ați spus că vă întâlneați cu galeria la bufet, în tunel. În fiecare luni. În fiecare săptămână luni cu Mincea. Serios? Și am câștigat, Mincea era șeful galeriei. Mincea, am câștigat de două ori, 97-98, cea mai bună galerie în divizia. Păi și ce vorbeați dumneavoastră ca președinte? Ascultam tot. Ascultați. Tot. Venea unul și spunea, șeful, vinde lupul, meciul, cu tare. Vedea lupul două goluri, nu mai venea a doua. Nu mai venea. Deci, dar ascultați. Ascultam. Nu, în primul rând nu-i contraziceam. Zău, mă, știi, da, șeful, știu eu, cu tare, trăiau săracii cu toți felii, trebuie să se descarce. Da, da, da. Dar și pe mine m-au rugat, ai șeful, nu, băi. Serios? O dată, ai șeful, ajută-ne și pe noi. Bă, vă plătesc autobuzul, vă plătesc la tren, vorbesc cu jandarmii să avem asigurat cu tare, da. Bă, biletele la intrare la Suceava, dar fără nimic care să ne avem. În momentul în care te au de nas, da. Te-au curățat. Uite, George, când era de dat, uita. Și era președintele Ligii care spunea, bă, Adel, vino la noi cu hârtie că da. Îl facem noi zob să-ți dea bani. Ne-a amintit că Dragomir, nu? Dom'le, noi am fost, până a plecat el din Dorobanți, am fost cu vecini la 50 de metri de pe stradă și beam de 5 ori pe săptămână câte un pahar de vin sau discutam că de la... Dar mergeam... la bani nu discutați. Nu. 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 Pleca când venea. Nu, când era vorba de bani, zicea, băi, uite, n-am. Se dărâmă planeta. Se scufundă planeta. Se scufundă, da. Se scufundă planeta. Însă, domnule, el m-a învățat un lucru, să fiu ponderat. Adică nu poți să cheltui dacă nu ai. Da. Cheltui când ai. Da, corect. Și atunci, da, și când ai mult, trebuie să faci economii. Categoric. Nu? Categoric. Eu mă gândeam totdeauna, mă, dar dacă nu merge. Corect. Mă, dar dacă nu mai sunt. Mă, dar dacă... Și da, de câte ori plecam afară, eu n-am stat în golf în aproape 10 ani, decât cât un an. Nu mai mult, maxim 2. Că mă chema cu poți înapoi, ai bă, vină un coace, nebă, cu tare, așa. Măi, punea ceva la salariu. Da. Ca să ne înțelegem. Da, lasă, bă, că a venit aia. Da, indiferent cine venea, eu eram ăla care eram... De bază. Da. Și când am